Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, ia aminte la rugăciunile pe care ți le aducem din buzele noastre necurate și, curățindu-ne de toată întinăciunea, acoperă-ne cu harul milostivirii tale. Nu avem cuvinte, Doamne și Stăpânul vieții noastre, să-ți mulțumim după cuvință pentru marele dar pe care ni l-ai făcut și ne-l faci în fiecare an. Prin pogorârea Sfintei Lumini la mormântul Tău, nu suntem vrednici de o minune atât de mare. Dar deși nu suntem vrednici a grăi de acest mare dar pe care l-ai făcut bisericii tale, nici nu ne putem opri să mulțumim după puterile noastre că ne-ai arătat acest semn, ca să pricepem că ești cu adevărat viu în biserica ta, cea dreptă măritoare pe care porțile iadului nu o vor birui. Tu, cel ce ai zis, eu sunt cu voi până la sfârșitul veacurilor, ne-ai arătat aceasta în multe feluri și în chip ales la marele praznic al învierii. Slavă ție, Doamne, că acoperi biserica ta! Slavă ție, Doamne, că îi întărești pe credincioși! Slavă ție, Doamne, că ai binecuvântat pământul cu mormântul tău! Ne aducem aminte de câte minuni ai făcut la aceste dătători de viață mormânt. Cum vom uita stâlpul ortodoxiei? Cum vom uita că atunci când ereticii au dat bani sarazinilor pentru a nu-i lăsa pe credincioși să intre în biserica Sfântului Mormânt, lumina sfântă a țâșnit afară, spărgând un stâlp de piatră? Cum vom uita bucuria patriarhului Sofronia și a celorlalți credincioși, văzând dovedita credință a lor curată că Tu, Doamne Iisuse Hristoase, ești cu adevărat capul și ocrotitorul bisericii? Nu vom putea, Doamne, pentru că prea mare este dragostea pe care ne-ai arătat-o și, luând aminte la cuvintele tale, fericiți cei ce n-au văzut și au crezut. Cu inimile noastre mărturisim că la praznicul învierii trimiți sfânta lumină ca binecuvântare pentru cei credincioși. Pentru aceasta te rugăm, Doamne Iisuse Hristoase, trimite harul Tău peste noi și fă din inima noastră lăcaș al luminii Tale celei neapropiate, ca pe Tine să Te slăvim, iubitorule de oameni, împreună cu Părintele Tău, Cel fără de început, și cu Preasfântul și de viață Făcătorul Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.